Hai toată lumea, eu sunt Denis Game și bine v-ai găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom juca din nou Minecraft și în acest episod vreau să-mi fac casa. Și casa o voi face aici, uite aici. Și da, acestea sunt materiale care îmi trebuie, bine, nu toate. Și am un prieten. Un câine care l-am găsit un grăd acolo, din direcția aia. L-am găsit, am avut oase și l-am luat. Vreau să scrieți în comentarii ce nume să-i dau. Salut! Bun, acum vreau să încep. Vreau să știți că eu nu am un design exact. M-am gândit doar cum să o fac, dar nu am un design exact cum să fac asta. Este așa. Să fac este mai mare. Eu trebuie să mut. Că eu aveam acolo în locul unde vreau să-mi fac casa. Aveam astea. Să-mi fac curățenie. Oh, uite un trader aici. Ia, să vedem ce asta la trade. Trade. Deci ăsta se prinde ce ai greu. O, da, un de-asta e mult să fi folositor de dandare. Bun. Hai să începem. În care o țin și dot. Hai să începem. Eu nu m-am... Opa. V-am zis, eu nu m-am gândit cum o să fac astea. M-am gândit doar cum o să fie. Unu. Ia, o să revin când dau toate astea. Gata, aceasta este schița. După cum o să fie casa. Hai că încep să faci 1, 4, 5, în cazul o să fie cu etaj, 6, 7, 8, 9, 10. Trebuie să tai copacul ăsta. Unde e Ben? Dar nu-l bat cu să. Că nu am mai tăiat. Hai că eu tai asta și mai revin când fac astea. Am mai revenit, uite ce am făcut, am tăiat din copaci. Eu mai fac așa, frate. Bun. Mă fac ăștia. Că trebuie să-i termin. Neam că n-am nicio gătă. Mai am gătă. Că nu mai am mâncare. Ia am uitat să număr. Ui.
Bun. Trebuie că să-mi pun... să iau o găleată cu apă. Cât de repede se ia asta. Hai mă, am uitat să număr. Hunger. Bine că să în continuu. Trebuie să mă duc să mă curc. Ți-au făcut? Am. Trebuie să mai fac rost de mâncare. Ata și știi ce de meniu am omorât până la urmă și mi-a dat tot pe forță. Asta. Deci nu cred că dacă a fost de 2 ori și e 2. Hai că mai pun pauză și mai vedeți când termin toți turnii ăștia. Ia uitați pe de ce am dat. Am găsit o patiră de asta. Mă, nu e bine. Nu mai am nici sabie. Bun. Mort. Am primit efectul ăsta. Am luat un ăsta. Yay! Că rămăsesem fără lemn, a fost așa. Da, au fost atenți pe Gigi ăsta. Care n-are rame. Salut. Bine, hai că eu mă întorc la munca mea. Gata, am făcut toți turnii. Nu știu ce a fost aia. Așa. Cum ziceam, am făcut toate turnurile. Și acum să văd cum încep, cum fac. N-am nicio idee. Revin când nu vine vreo idee.